Salut, prieteni, și bine ne-am găsit la un episod nou de The Bridges cu Andrei, Bună. numărul 1, de Gica. Da, Ești numărul 1. ai sled. Da, mă, da. Ok, astăzi facem un episod de The Bridges pe serverul MTX prin Minecraft în România.ro. Bă, noi mergem pe Islanda, cum vedeți. Și vine și lagul. Eu sunt Blue, tu? Blue. Așa, mă. Știu mapa. Bine, știu mapa. Îmi place mapa. Și mie. Deci nimeni nu a luat lemn. Am vorbit cu Andy și ne jucam pe MTX pe ea. Uite, frate, Iron la vedere. Uite, Iron la vedere. 1, 2, 3, gata. Am luat. 2, am 2. Mai trebuie una, așa. 1. Am luat un Iron. 2. 3. Să mai luăm de pe sus de pe acolo. Deci ai grijă să nu mori acum. E foarte important. Du-te jos, repede. 4. Eu Cău, dacă cău. ăștia. Cât Uite. Iron ai? Am 4. Am 8 până acum pe mine. Am mai mult de 8. Ok, învățăm ca frate. Nu da. Vezi tu ce bun suntem. Bă, să ieși și gold, înțeles? Da, mă, da. Că și gold e bun. Nu știu că cu nimic în gold. Uite, deci mapa asta a început să-mi placă. Spune ce? Am. Pică Iron la vedere. Nu mai pe asta aș juca acum. Mâncare. Iron. De unde Ma. e? Mă întreb de unde putem lua mâncare. Deci eu am găsit o găină. Am omorât, gata. Nu mai fi canibalul. Uite, diamond. Găsi diamond. Mai trebuie lemn. Bă, noi suntem deșertul, lasă... Oh. Da, noi este în deșertul. Deci noi suntem cine ăsta. Gata, nu mai lagă, uite. Ok, că nu mai lagă, bine. Deci o stau cu și să nu cad în voi. Știi ce zic eu? Că nu prea merită să faci pickaxe de iron. Eu așa spun, na. De ce? Fiindcă nu găsești iron. Că consumi 3 iron pe degeaba. Păi da. Bine, eu am făcut acum ca să iau gold când ne trebuie. Îl lași? Facem... A? Da. Lași? Da. Da, da. Stai să văd dacă merge să fac aia. Nu merge, nu. Hai să mă apuc de corners. Am gata, Deci eu m-am dus undeva foarte periculos. Gata. Bă, nu mai sta pe la periculoase. Bă, noi mai suntem doi, o să pierdem. 2. Eu cu tine. Perfect, avem tot iron-ul. Nu se știe dacă mă găsești. Mm. Hai, frate, de ce nu mai eu cu tine? Hai că am 5 gold. 5. Eu am 11 iron. Fac, mai găsești tu iron? Cât iron ai? 4. Deci aici trebuie să minezi. Eu vreau să fac chestii. Mergem sus la spawnul târn. Sau... Noi ceva ne facem turn, chiar dacă putem să ajungem mai repede. Mergem pe pod și gata. Uite, mai găsi iron. Mergem la galben, da? Nu, eu fac turn, mi-e frică să frate să mă duc. Iron. Mai găsi iron. Tu știi, deci era la cea mai mare vedere asta. N-aveai cum să nu-l ratezi. Uite, dacă mai vedeam unde sunt, e foarte periculos. Și lag. Ai lag? Nu. Eu am un pic.
Hai că începe și mie să am. Până acum sunt mare în Uite, patru. frate, iron pe tavan. Și acum îl văd. Pe bună chiar acum vezi. Da. Tu nu l-ai văzut, nu? Am 11 și cu 4, 15 iron. Tu? 10. Merge. Bă, du-te aici, că aici găsești cel mai mult iron. Că aici găsi eu. Oh, știu. Da. Câte minerii am găsit. Iron. Mamă. Așa. Bă, n-am mâncare. Și lagul măsii. Bă, hai Spargi să luăm doar. mâncare. Hai să luăm mâncare. Mâncărica. Mănânc. Bă, să mâncați una asta, spune. Am o idee, hai să ne facem găleță, spune ce? Luăm apă după noi și dăm în ea cu apă. Da. Să-mi fac o găleată. Bă, eu n-am iron. Am eu 15. Am zis să fac găleată. O sabie. Am și o sabie. Am mai băgat 2 iron la prăjit și gata. Un chestplate. Ai 2 iron. La prăjit. Îmi dai mie pentru buci. Cât ai cat? Ok, am și o găleată cu apă. Deci suntem pregătiți, pot să zic. Măr. Poți zice că suntem un pic pregătiți? Nu. Primul rând nu suntem full. Nu contează, măcar niciun un om pe yellow. Deci noi vene... Bă, nu trebuie să stăm ascunși, știu eu. Ba nu, că ea vin peste noi. Hai mă, Ne că pare... ți-ai făcut iron-ul. Da. Dai. Da, și de iron. Trebuie să minăm. Minează repede. Dă-mi ăla de iron, repede. Da, stai. Da, poate ucid. Bă, eu nu mai am iron. Ok, măcar o să putem ne bate. Hai să minăm. Care e yellow pe aici? Nu știu. Yellow e... Hai să minăm. Yellow e... Nu mai aduce cărți. Nu. Yellow e... Căzu unul de la... De la care? De la roșu. Perfect. Singuri. Deci noi ne bătem cu red și cu green. Mai întâi mergem la yellow de lumea de zăpadă. Bă, unde ești? Bă. Plănuiesc aici. Oricând de la mână. Spargi dirt-ul. Așa, și noi trebuie să baricadăm aici, facem zid. Spargem ăsta dacă putem. Zid aici. Putem? Așa, bravo. Da, putem. Mă duc Hai, să dă-mi iau. aici. Fac. Baricadează acolo. Pune apă, pune apă. Bă, era apă. Zice că n-am voie cu water bucket. Stai, nu pune. Măcar să-i Nu mă surgăs. lasă, frate. Cel mai bun plan, dar nu mă lasă. Îl văd pe unul minează. E Steve. N-are nimica pe el. Deci dacă știți un server cu The Bridges, dați-mi pe Skype și noi o să jucăm. Bă, nu așa? Da. Am filmat până acum vreo 9 minute. Bă, mi se pare mișto să pozurile. Dă-te. Cred că am o idee. Am o idee. Ce-ai făcut? Baricadăm.
Baricadează, nu vreau mai mult. Da. Bă, și aici nu baricadează deloc. Baricadează și tu. Vine mă să baricadeze aici. Da, stai, mă. Dacă cade în voi, vine. Eu am baricadat. Nu mai am cobblestone. Am eu. Repede, cuburi. Ia aici. Ia aici. Iau lemnul, repede. E aici. Deci, nu pleci de lângă mine. Stai, nu pleci de aici. Mama și de tata. Nu, bă. Oh, Mi-e deci nu, pică, bă. nu pleci de aici. Stai Bă, acolo sau aici, ok? da. Haide pe unde, pe cine merge? Nu, mai bine stăm aici și așteptăm pe aia. Eu zis hai pe... Hai în mijloc, repede. Nu, mă, nu. Nu te du, lasă-i. Sunt doi acolo, lasă-i. Hai, baricadeză. Deci mâncare sau las că mă duc eu să iau. Vrei Uite-te. mâncare la mine? A, nu mai vin la mine, că n-am. Mi-e frică, frățioare. Andrei, mi-e frică. Nu era să cad în baricadarea noastră. Bă, ai grijă. Ce-ai făcut, mă? Repede. Vino sus. Păi, nu vine niciunul. Ce pe cap. Ok? Te-am baricadați, tăticule. Uite, ăla are arc, nu se pare nimic. Nu, nu are. Stai că mă uit eu la ei. Am Optifine. Eu nu m-am scos, din păcate. Mă uit la ei cu Optifine. Nu ți-am mâncare. Deci, cu busul ăla. Au ceva ei acolo bun? Nether, cască de fier, sabie de fier, cască de fier, sabie de fier, ce spui de fier. Cred că e unul, da. Și botoși de zale. Unul. Unde ai dus? Mergem pe ei? Că Nu, văd că mai slab. stai aici. Hai, Mai pune dirt, sparge. Hai, mă, că eu mă duc. Că Stai că vin ăsta și vreau eu. să fie violență. Stai, așteaptă puțin. Trebuie să fie un pic ca violență și de-aia. Hai, mă. Stai, Hai că nu. maxim eu filmez 15 minute și făcurăm 12 până acum. Hai, 3 minute mai avem. Bă, dar nu te du în mijloc, îți spun. Da? Nu te... Hai aici, la ăsta. Uite, este unul aici. Hai să-l batem. Unde? Aici. Unde ești, mă? One shot. L-am bătut. E bine bătut și Da. Unde ești? what the fuck, sunt sus. Ce avea? Așa, vin, eu sunt ăsta. A avut ceva? Bă, mâncare de repede. Hai să facem rost de mâncare. Ia. Ia. Mai spargi și tu. Ia un cât de... Hai la galben. Mai am 3 inimi și jumate. Stai, Uite, stai. uite, vacă. Omoară, da, ai grijă. O căzut de asta. Du-te ia Iron de pe aici. Uite aici. Sunt ori. Ia-l. Ia-l, că mergem mai pe insulă și și-l prăjim. Uite și aici să-l prăjim. Ai pickaxe de Iron? Da. Vino să iei gold. Cel mai mult e gold pe aici. Eu mă duc să bag ce mult, gata. Bă, asta e gata. Bă, care nu e asta? Mă duc la green. Bă, stai, nu te du, stai. Trebuie. O să mori, spun. O să mor și o să câștig. Deci o să te bată ăia. Măcar acțiune trebuie să fie. Bă, distrugi-le acolo. Acoperă-te, fă ceva. Nu te du, nu te du. Stai că vin și eu, stai că vin și eu. Nu te du, bă. Hai să stai aici, nu vine. Ce pincai. Stai, stai, stai. Nu sparge încă, nu, nu. Hai. Stai, stai. Deci eu printr-o parte, sunt printr-o parte. Mamă. Stai, stai. Nu sparge încă, stai, stai. Bă, vino aici, vino aici. Vino aici la mine. Ok. Cum faci, frate? Mi-e frică dacă îți faci. Dă-te, bă, nu pune aici. Mi-e bine.
Deci dacă mi-arunc de aici... Bă, nu mai am blocuri. Mâncare și semn. Vino să-i facem, vino repede, vino. Nu pot acum! I-am bătut pe amândoi. Rigoram? Aveau 2 golden apple-uri. Oh, Deci, Gigi Munci! Gigi, lume, Gigi! Deci, lumea a câștigat un meci de like. Ia armură. Ia și tu Ender Pearl. Ia Ender Pearl. Pearl-ul, hai să-l folosim. Ok, lumea. Deci, m-am bucurat pentru că am câștigat acest meci. Deci, nu uitați să dați like, nu abonați și ne vedem. Da.